Focul sfânt din Israel în credința lui Avraam. Un drum de credință în căutarea realizării a proiectelor lui Dumnezeu pentru viața celor ce sunt unici. Unici într-o atitudine a unei credințe exclusivă, particulară și conștientă. În acest instant manifestă-te! Atunci, Dumnezeu meu, manifestă puterea ta! Aici, în direct, din templul lui Solomon, noi determinăm să fiți binecuvântați. E pentru aceste persoane unice că noi vom merge la altarul templului lui Solomon. În unicul loc unde episcopii și preoți din toată lumea vor striga în favoarea tuturor cererilor celor ce cred. Credința lui Avraam e cea mai mare dovadă pentru cea mai mare victorie.